Bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft, doar că jucăm Skywars acum. Am jucat mai devreme cu un prieten, da, doar că asta e. E și Florin lângă noi. A ieșit acel prieten, nu știu, s-a dus undeva, nu știu, aveți treaba. VPN, start în 3, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mi-mi place lumea asta. Da, așa. Vorbi Florin. Știu. Hai că e bun. Dacă n-am săgeți degeaba. Să poate înșantăm și noi o carte, poate luăm și noi niște lavă și știi. Vreau să ajung la ăla, dar îmi trebuie lemne. Ăsta face cel mai rapid de gol, doar că se duce cel mai rapid. Da. Mai repede decât Diamond. Și dacă vă place această serie de Minecraft și Skywars, nu uitați să lăsați un like. Holy shit. Bă, acolo nu e nimic. Ăsta, să vezi. Sta. Pe bune. Bine. Da, hai mai încep, Florine, da? Stați. Mă uit la maxim. Habar n-am ce. Bă, chiar nu ne aude. Poate ai muia. E o armură, dar cred că ai făcut lac de stă ca prostul. Da. Cum facem? Ha, ăsta e... Cum îi cheamă? Habar n-am. Bă, cucide-te, fraților, în mine. Cu putere, pai. Florine, nu există putere în Minecraft. Acum mai mi se întâmplă și cea. Ah, da. Oi, cere-te. Doamne. O să joc și minigame. Aeroport map. Cea mai tare mapă și pe noi ne băga aici. Ce tare. Wow, minune. Aici câștiga mereu. Fură prea mult, da? Bă. Hai, mă. Doamne. Hub. Filmăm și noi aproape de 4 minute și luăm bătaie de la ăla. Habar n-am cu ce de. Starting. Map. Casă. Da, la casă. Mapa e destul de bună. Dar nu piața în cofe. Da, nu prea se aude când spar eu geamurile, nu știu de ce. Și mereu când faci asta mă duce așa. 4, 3, 2, 1. Așa. Game starting, sigur e aici. E bun. Aici am făcut eu o echipă cu unul să îi batem, doar că a căzut și asta e. Eu am câștigat. The fuck. Stați. Așa se face. Ia să trânc aici. Păi nu sună că cred că primirăm și noi o casă. Uite. Ce? Da, e așa îmi fac și mie. Are ceva serverul ăsta. Și mie îmi face așa. Da, are ceva. Nu poți să-și ai muia. N-am armură.
Bă. Mă trezesc odată că cad. Doamne! Păi ce ai mă Să-mi ia? spune și mie ce are. Nu știu. You can't break. Nu le pot lua. Sau ce, fraților? Că ne ducem la ăla. S-a încărcat și... A, noi nici nu e încărcată mapa. Da, și murim. Ca de obicei. Înainte mă enervam. Care-i, mă? Mamă, ce era să ne jur. Mă abținui că... Filmam. Fie ala de tâmpit. Uite cum mă bătu. Ia. Fata. Frate. Hai mă, du-te și omoară. Asta ar putea să o omoare dacă nu cade. Hai mă. O aruncă. Yes. Pentru mine, fratele meu. Just move to processor. Deci, așa. Hai mă, rapid, hai rapid, hai rapid. Unde mă bagă? O, aici cred că câștig. Ești ca în găia. Mm. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și haide să începem. Da, e bine. Le iau totuși. Mâncare nu mai iau nimic pentru că aici pot să câștig rapid. Mamă, ce arme. Foarte tari. Și dacă era Golden Apple era foarte bine. Nu, un Apple. Da. Și ce armură. O armură foarte bună asta e. Da. Da. Bun. Ce să facem, bă? Bă, nu pot să cred. Na. Dau hap să-mi bag picioarele. Ce naibii, mă, cum vin ăia? Alex was killed be void. Și muri și ăla. Tot killed be void. Ce fraier. Cred. Da. Joycast, sigur. Joycast. Mamă, mapa asta... Cea mai proastă mapa o să fie asta. Da, găsești niște cărbune. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Și hai. Și să văd dacă o să-mi facă lag pe filmare. Să vedem. Bă, e bine, până acum ne trebuie, știi. Ai și ideea. Bă, atât. Un cufăr. Știam eu cum e unul. Ăsta îl punem înapoi. Bun, ne putem face. Cercăm să ne facem... Să luăm și noi niște lemn de aici. Crafting table-ul luăm pe post.
Bine. Până acum. Bine. Crafting table înseamnă că avem 8 bucăți. Sau nu? Lopată, mai spart. Vai, și mare de viața noastră. Deci, vai. Unii deja boss. Noi nu știu dacă o să atacăm. Stai. Spargere. Gata. What the fuck? Un stiltaj mi-ar trebui. Bun. Și să fie și o de... Da. Acum trebuie să facem... Să ne ducem într-un fel table-urile pe noi. O, 12 minute. E filmat. Măcar și filmai și eu pe ziua. Quartz. Uite quartz. Bă, ce neștiințiți au fost quartzul aici. Stați un pic. Poate ceva. Și aici. Și putem să cădem. Gata. Bă, să-mi bag picioare. Urcă-te. Hai că o spargem. Ce greu. Stai, mă. Aștept puțin. Da, gata. Uite. Nu, încheiem episodul. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Ne vedem data viitoare. La revedere!